capela Bianca să-ți dea bomboane, ce faci? Păi nu vine. Că nu vine. Eu se bagă direct. Să nu mă lentința aia. Da. Oi, du-te la ala cu Așa se tractorul. face. Du-te la ala cu tractorul. Dar tu, ia Bianca. o plasă. Du-te, tu. Dar să-ți ia o plasă, ăla are bagă bine. Bagă bine, măi. Nu faci o bine. Ce să întorce ăsta, gheța mânuța aia. Bianca toate gale. Nu poate, lăsați-le bomboane.